Vă prezentăm colecția Trois Couronnes Imperial, care este concepută special pentru a vă susține frumusețea și sănătatea pielii, și anume plapume din puf impregnate cu ulei de organe. Produsele din această colecție sunt umplute 100% cu puf de gâscă de mazurie selecționat alb nou, cu ciorchine mari. Puf ușor, aerisit și elastic de gâscă de mazuria, care trăiește în regiunile nordice ale Poloniei. Acestea sunt pufuri deosebit de mari, de o calitate excelentă. Au o capacitate de umplere excepțională și rețin căldura mai bine decât alte umpluturi. Calitatea pufului este determinată de indicele Fill Power. Acesta este volumul în centimetri cubi ocupat de o cluster de puf. Cu cât este mai mare indicele Fill Power, cu atât este mai bună calitatea pufului. Clusterule de puf din colecția Trois Couronnes Imperial sunt foarte mari, în categoria 900 Queen, ceea ce este un indicator al calității înalte. Această selecție de clustere mari face ca plapuma să fie deosebit de luxuriantă și totuși fără greutate. Nu veți confunda această colecție cu nimic altceva. O caracteristică distinctivă a colecției este marginea răsucită aurie, care conferă produselor un farmec și un rafinament aparte. La dezvoltarea copertei acestei colecții s-a acordat atenție nu numai aspectului și prezentabilității produsului, ci a fost utilizată și nanotehnologia, datorită căreia țesătura este extrem de puternică și durabilă. Capacul superior al husei este din bumbac egiptean batiste ultrafin, căptușit cu flice, cu un tratament cu ulei organo pentru o atingere moale și delicată, creând un efect de piele de piersică. Uleiul organo este un adevărat superaliment pentru pielea noastră. Este plin de nutrienți, vitamine și oligoelemente și conține ingrediente rare, cum ar fi droptenolul, care sunt utilizate pentru tratarea pielii. Uleiul de organe are un conținut foarte ridicat de vitamina E, care asigură o îngrijire delicată a pielii, regenerare și protecție împotriva îmbătrânirii. Pătura Trois Couronnes Imperial este asamblată din celule, numite casete, fiecare conținând doar puf. Coaserea în acest fel permite păstrarea aeriselii și a moliciunii produsului. Acest sistem saturează constant puful cu aer, iar puful iubește aerul și, literalmente, prinde viață în patul Davis în fiecare zi. Aceasta este o plapuma unică, specială în toate privințele. Plapuma are 3 zone de temperatură: light zona ușoară, medie zona medie, warm, zona caldă. Dacă achiziționați o plapumă de pat single, veți putea determina dacă este mai confortabil să vă mențineți umerii sau picioarele calde și să rotiți cuvertura în consecință. Dacă cumpărați o plapumă dublă pentru 2 persoane, puteți decide dacă doriți o zonă mai caldă sau mai puțin caldă pentru unul dintre voi și să rotiți plapuma în consecință. Deși aceasta este o colecție tradițională realizată 100% din puf, puful a fost supus unui tratament inovator, astfel încât toate produsele pot fi spălate la 60 de grade. Plapume vor dura mai mult dacă sunt folosite într-o husă igienică de protecție și nu sunt supuse unei spălări excesive la mașină. Atunci când achiziționați pătura impregnată cu ulei de argan imperial Trois Couronnes, nu numai că obțineți o completare excelentă pentru orice set de dormitor, ci și un aspect radiant și un plus de sănătate pentru anii următori.